Deci o să facem un video astăzi. O să ne upgradăm acest troll tower, așa că hai să începem să-l facem. Aici era mai mic, nu prea știam să scriu. Știi? Și mi-a scris de... Uite, aici e o chestie aici, am făcut, aia e posibil să mă credeți, am făcut asta ca la toate troll tower-urile, am făcut așa. Pentru că, uite, dacă... stai, așa, uite, bun. Deci dacă încerc să fac săritori așa, nu e posibil, deci da, am făcut așa. Și uite cât de repede le fac. De aici, așa, am mai făcut aici o săritură posibil, uite. Da. Aici avem pe aici, așa. Ultima dată am făcut doar că am uitat să dau record. Nu știu ce mi-e cu ăsta aici. Aveam un de sus și mă ajută. Ce avem pe aici, așa, bum, bum. Aici niște cilindri, aici așa. Bum, bum. Te poți să faci așa. Te duci aici jos. Aici faci așa. Aici e puțin mai greu. Uite. Nu! Am avut lag, ați văzut și voi. Să refac din nou, ok. Ok. Bun. Deci așa. Stop. Ca să putem trece la video, repede dă și tu un like. Și zi youtuberul tău preferat în comentarii. Puteți asculta video de acum. Așa, bun. Bun, așa. Aici nu știu ce încercam să fac deja. Adică încercam să fac deja de ceva, dar că nu mai am făcut motocolii. Da, după aia să fac și troll tower-ul omul la bot. Asta dispare, vii aici, bam. Oh, uite aici. Făcut asta, așa e posibilă. Singura metodă posibilă era aia care v-am arătat-o. Bun. Merge pe aici. Oh. Dar tot nu se echipează, da, ăștia, bă. Ok. Pe bune că am uitat să fac. Și mi s-au șters blocurile, de fapt. Ok, hai. Așa, mergem aici. Dar este editorul aici, dați like și subscribe. Așa, bun. Vreau să pun niște apă. Place. Aici vreau să pun apă. Place. Bun, aveam 3 apă, doar. Am Spiral Stairs, man, dar știa sărituri. Ball jumps. Hai să vedem cum e până acum. Bun. Cubul mic. Bun, de aceea dat să mai sar asta ca prostul. Și aici, bun. Aici faci niște sărituri de perete. Și aici vine finalul.
Sar pe asta și gata. Ok, hai să testăm și Elder Tower. Mă, ce? What? Mă, ce? Keyboard ASMR, what? Oh. Keyboard pet. LOL, pot să-mi pun întreg ăsta cu keyboard pet-uri, LOL. Place. Out of bounds. Mă, ce? Delete. Pick up. Pick up. Scuze. Pick up. Pick up. Pick up. Salată. Cu mere. Da, nu știu ce zic. Să mai am niște keyboard-uri de astea. Că nu mai nici nu pe stoc. Bun, hai să facem încă un troll tower. Cum se face? Bro, what the hell? Yeah. A beach. În fine, mă duc să mai cumpăr ceva de pe shop. Să restoc și de restoc. Nu. Pun gift. Nu vreau, am vreo 6 bilioane. Bro, mă, ce-i numărul ăla, bă? Am vreo 6 bilioane de ei. Tu nu vezi că am 6 bilioane de lei, bă? Tu nu vezi cât de stocat-s, bă? Oh. Ce aș mai putea cumpăra stai după? Așa, bun. Upgrade-uri. Oh, aici sunt upgrade-urile. O, 5 bilioane. 25 de bilioane, 100 de bilioane. Următorul nu mai dau. Bă, vreau să văd taurul ăsta. O, DJ Vibes. Hai să încep taurul odată. Atâta, bă. Atâta-i tot troll tower, what? Pentru
aici începe, bă. Ok, să genereze. Bro, what? Ok, nu vreau să fac asta. În fine, nu e într-o tower, dar... Ok, pot cu speed să merg până unde am răsut. Aici. Bro, what? What? Ah, bun. What the? Bă, ce? Ah, pe aici. Ai vrea să stau troll. De ce mi-am dat troll de la început? What the hell? De ce ai vrea să-ți dai troll, sigur? Miscas. Uite pe aici. Iară poți să-ți dai troll singur, bro. Oh my God. Să vedem troll tower-ul ăsta. Să vedem cât de repede pot să-l fac. Hai și record! Stai, 3, 2, 1 și record mondial! I-am 2 like-uri. What? Ce-i chestia asta? What the hell? Tude. Bă, vreau să iau ăsta. Deal. Așa bun. Bun. Ce un copac. Am tros răbdare tower. Scuzați-mă. Ideea este cum ajunge la palmă. Păi hai să vă arăt. Aici tot încercam eu să fac ceva. Nu, gen acum chiar să dați editorul. Vă rog să dați subscribe pentru că suntem aproape să facem 60 de abonați. Ok, vă las înapoi la timp. La clip. Pam param pam pam param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam. Ok, bun. Așa, bun. Craftings. What the hell? 3 3? What? Deci aș avea nevoie de conveyor belt. Bonci block. Text sign. Tunel.
Disappearing stockings. Caca table. Disappearing spira. Deci am nevoie de apă, what? Oh my god. Big text sign. Am doar unul. Checkpoint. N-am bani. Bro, what? De ce îți trebuie bani pentru checkpoint? Deci îmi trebuie 5 bani. 5 bounce-uri. Și donați un chest. What the hell s-a auzit, bro? Bă, nu te mai beși, Daria. Daria, nu te mai beși. Bă, am zis să nu te mai beși, Daria. Bă, Daria, am zis să nu te mai beși. Că am strici video. Bă, Daria. Daria, nu te mai beși că am strici video. Am strici video. Așa, bun, gata. Cred că s-a oprit, Daria. Te-ai oprit, Daria? Cred că s-a oprit. Cred că doarme. What the hell? The keyboard. A, B, C, D, U, V. What? What are you saying right now? Place. Rotate. Out of bounds. Unde găsesc out of bounds? Aici găsesc out of bounds. Nu. Eu nu înțeleg. What the hell? Șterg și asta. Pick up și pick up. Și pun un small cylinder. Bă, nu aici. Pun-te, bă. Să nu pun niciunul. Gata. Sau așa. Gata. Sare pe de-astea. Stai, știu. Am o idee. S-a dus ideea. Prima dată am nevoie de un pet. O să pun și de asta de keyboard.
Nu contează ce pet îmi trebuie. No, bro. Bro, what? Ok, pune un pet. Wall. Nu, netrus. Basic jumps. Cut. Please. Te pune un key. Unde-i key-ul? Keyboard key. 1. 2. Done. Uite. Pick up. Și gata. Uite, poți să faci și înapoi. E aici, o iei, te duci înapoi și faci taurul bun. Am ce să mai edităm? Ce e asta? E teleporter. Killbrick, tulip, killbrick. Trebuie să ziceau că taurul meu... What the hell? Bă, chiar vreau să fiu un taur puțin mai ușor. Da! Oh. Oh, putem să facem un lobby. Servere. Oh. Escape Tsunami for Brain Rots.